În perioada 25-30 septembrie a avut loc la Timișoara schimbul multilateral de experiență al Eurocontrol RUT, având ca tematică principală detectarea sistemelor de manipulare a tahografului. Detectarea sistemelor de manipulare a tahografului a fost principala temă în schimbul multilateral de experiență al Eurocontrol RUT. Manipularea tahografului poate fi realizată prin metode foarte simple, precum magnetul condusul fără a utiliza cartela sau utilizând cartela altei persoane, dar ajunge să implice astăzi dispozitive extrem de complexe. Odată cu introducerea celei de-a doua versiuni a tahografului digital și a celui inteligent, s-au găsit metode de manipulare a impulsorului prin magnet sau telecomandă. În cadrul cursului de pregătire de la Timișoara au fost prezenți participanți din Germania, Olanda, Franța, Marea Britanie, Irlanda, Polonia, Croația, Slovenia și Ungaria. Inspectorii ISCTR au fost lectorii cursurilor de pregătire și a conducerii activității de control în trafic pe toată durata acțiunilor. Tutor Claudiu Nișulescu a fost numit în urmă cu ceva timp de către Sorin Grindeanu, ministrul PSD al Transporturilor și Infrastructurii, în funcția de șef al ISCTR, iar în prezent își îndeplinește atribuțiile din domeniul coordonat, având cele mai bune rezultate. Manipularea în interior a unității tahograf a impulsorului și fraudarea sistemului CAN bus generează îngrijorări la nivel european, realizându-se schimbări de experiență în domeniu.